Bun, hai să vedem pentru lei sau pentru cei care aveți ascendent în leu sau leul în casa 1, da? Ca să ne înțelegem. Nu vă cunoașteți harta natală și nu știți unde aveți leul, îmi pare rău. Puteți ascultați, poate să vă dea anumite tipsuri, însă nu are cum să coincidă. Pentru lei se termină un ciclu de noaptea neagră a sufletului. Atenție! Aici, dragii mei, la voi, în casa 8 a fost tot acest balamuc de 14 ani. Leul a trecut printr-un calvar emoțional extrem de puternic. Poate că a existat o criză emoțională profundă, dar această criză emoțională profundă nu a fost pe degeaba, dragii mei. Nu a fost pe degeaba. Rolul acestei crize emoționale profunde a fost să-ți arate că probabil te-ai învârtit în întuneric, îmi vine să zic, ai bâșbâit cumva în acel haos emoțional. Poate că unii dintre voi ați fugit de o anumită realitate pe care nu ați vrut să o acceptați. Vi s-au pus multe oglinzi în față în acești 14 ani. Poate că vi s-au scos în evidență anumite fațete obscure pe care nu vi le recunoșteați sau nu le conștientizați, însă pe interior vă făcea foarte mult rău. Casa 8 are legătură și cu relația intimă cu celălalt. Poate unii dintre voi ați trecut prin calvaruri emoționale în ceea ce privește un partener de viață. Fie un partener care v-a dezamăgit profund, fie un partener care v-a mințit, v-a manipulat, care nu a jucat corect într-un fel sau altul. Acum e momentul să treci la următorul pas, nu neapărat de vindecare, pentru că aici tu, Chiron este în casa ta a noua. Nu vorbim despre o vindecare. Chiron este rana care nu se vindecă niciodată. Vei trăi în continuare probabil cu această imagine sau amintire a ultimei perioade din viața ta în care ai fost dezamăgit, manipulat, mințit, păcălit sau tu pur și simplu te-ai păcălit singur. Atenție, poate fi și asta. Da? Însă aici este vorba despre o renaștere um, um, la modul ar fi trebuit să înveți din lecțiile acestor ultimi 14 ani că nu trebuie să mai fugi de o anumită realitate. Nu mai fugi de tine, practic, pentru că casa 8 este casa ta. Casa în care există acele frici, traume pe care le avem și care se fac realitate dacă nu ne conștientizăm. E ca și cum de ceea ce ți-e frică nu vei scăpa. Cam asta e. Îmi vine acum o metaforă pentru voi special. De ceea ce ți-a fost frică nu ai scăpat. Ai trecut prin minciună, prin dezamăgire, prin trădare, prin de toate. Ok. Acest bagaj, aceste lecții ale cu tine și trecele, pentru că e un nou început acum, un nou ciclu care practic te va face să vezi lucrurile diferit. O nouă concepție de relație, o nouă concepție de viață, o nouă mentalitate. Dacă nu te transformi, pentru că e casa transformărilor, casa 8, dacă tot ceea ce ai trăit în ultimii ani nu te-a ajutat să te transformi, aici vei continua să rămâi o victimă, Chiron în casa nouă, victimă care, hai să numim așa, poate exista riscul să fii din nou și din nou păcălit. Acum, eu vreau să rămân centrată pe pozitiv în ceea ce vă privește. Acest nou ciclu de 14 ani care se deschide în viața voastră, pentru mine reprezintă o renaștere, un leu transformat. Dacă, bineînțeles, cum am zis în introducere, tu ai făcut aici o muncă personală cu tine. Te-ai responsabilizat de ce s-a întâmplat, ți-ai asumat acele
părți obscure din tine, le-ai scos la suprafață, ai vindecat traume din tine, ai rupt legături cu persoanele care te-au dezamăgit și care te-au mințit și care, știu și eu, sau poate tu a trebuit să te responsabilizezi de propria minciună și falsitate cu care te-ai alimentat, acel Netflix despre care vorbeam, cu ce te-ai narcotizat în ultimii 14 ani. Sunt foarte multe de spus, nu vreau să rămân mult timp pentru fiecare zodie în parte, însă fiecare dintre noi am trăit într-un fel anume acești ultimi 14 ani, da? De-aia spun mai multe variante. Ceea ce vă privește este foarte tensionată sau importantă această tranziție a acestor planete, mai ales că și Pluto a intrat în cazul vostru pe casa relațiilor, da? Aici este poate fi o criză în relații din nou pentru alții dintre voi. Um, deci sunt foarte, foarte multe alte de spus. Însă, acum, trecând toate aceste planete, lecția e ca și cum e învățată. Nu pot să devin o nouă persoană cu o nouă mentalitate de viață dacă nu mi-am învățat lecțiile din trecut, dacă nu am reușit să depășesc multe alte lucruri. Dar, după cum am spus, vreau să o iau ca pe o interpretare pozitivă și pentru mine reprezintă o renaștere. Un nou leu transformat își va face apariția. Însă, are un preț. Această transformare are un preț. Sau acest nou ciclu care se deschide are un preț pe care tu trebuie să fii dispus să-l plătești. Și acest preț este această schimbare de mentalitate. Pentru că îl avem încă pe Chiron acolo în casa nouă pentru tine. Dacă tu încă te agăți de durere, dacă tu încă te agăți de rănile pe care le-ai avut și nu-ți schimbi filozofia și nu-ți schimbi credința și nu-ți schimbi povestea acelei durere, acelei răni, vei rămâne în continuare o victimă, nu pot spune altceva. Eu vreau să fiu pozitivă, însă există acest mic călcâi al lui Achille în ceea ce vă privește. Saturn, cum va intra, bineînțeles, în casa 12, auzi, în casa 9, îți va arăta că viziunea dacă nu ți-ai învățat lecția, nu ai transformat, n-ai făcut acea muncă de transformare interioară profundă, îți va arăta că nu vei putea să evoluezi, să treci la un alt nivel, da? Dacă nu ai făcut. Acum, atenție mare, pentru că aici casa 8 este și o casă foarte terapeutică, este casa crizei emoționale profunde, casa nopții negre a sufletului. Dacă nici nu am făcut un proces terapeutic sau n-a funcționat, ce știu eu, dacă nici nu am dacă n-am făcut decât să pierd timpul și să mă narcotizez în loc să îmi privesc emoțiile, trăirile interioare, coșmarul sufletesc pe care îl trăiesc, am băgat sub preș, dacă m-am apucat de băut, habar n-am, m-am narcotizat cu Netflix, cu TikTok-uri și cu alte prostii, nu s-a făcut un proces vindecător aici. Vreau să rămână foarte clar pentru că aici este cheia, da? Și aceste planete vor intra toate în casa ta nouă în care spune schimbă-ți în totalitate concepțiile, filozofia, credințele, că poate tu ești singura persoană care a trecut prin durere. Du-te și fă terapie. Aici caută-ți un ghid. Aici, în casa nouă, se poate găsi un ghid, un maestru, un ghid spiritual, un psiholog, nu știu, un terapeut, fă ceva. Dacă nu ai făcut această transformare interioară profundă și încă ești în durere. Chiron va sta în berbec până în 2027, cred, undeva pe acolo. Așadar, mai ai încă 2 ani în care vei sta în victimism și nu e tocmai ok, da? Așadar, dacă ai făcut o muncă
de transformare interioară profundă, pentru că soțul meu e ascendent Leu și are aceeași configurație, însă te iubesc, dragul meu, e o minune de om, a făcut în ultimii 14 ani o muncă interioară extraordinară, în care acum, nici nu zici că e un taur, el e taur, da? Un taur de casa 10. Nici nu zici că este un taur. Este atât de deschis, atât de eliberat, de foarte multe lucruri din trecut, atât de senin, atât de curajos. Asta este esența. Asta este ceea ce începe nou acum pentru cei care, într-adevăr, au făcut un proces de vindecare. Da. Acum, ce mai avem aici pentru voi? Chiron în casa nouă îți spune că trebuie să-ți revizuiești credințele, mentalitatea ta, dogmele după care te-ai ghidat până acum. Modul în care ai gândit până acum și în care acționai, pentru că cu berbecul pe casa nouă este modul în care acționăm, da? Din punctul nostru de vedere. Și aici, când vorbim despre dogme, poate că este o acțiune așa ca un cal care nu vede stânga-dreapta. Foarte pe alb și pe negru, pentru că și berbecul are această energie de radicalism, da? În casa nouă se întâmplă războaiele pentru în numele bisericii. În casa nouă se află acei ihadiști, nu știu dacă în românește e la fel, dar aici se numesc așa, da? Acei teroriști. Așadar, ești o persoană cu o gândire extraordinar de strâmtă? Gândește-te, da? Ești un ihadist? Tu știi. Acum, Marte părăsește zona 12 de pe harta astronatală și intră în zona voastră, casa 1. Marte, la nivel de casa 12, Marte a strâns și e plin de draci în momentul de față. Da, la voi, uite că simt că sunt mai țărancă așa. E plin de nervi, de emoții negative, de comportamente inconștiente, cu gânduri ucigătoare poate fi, da? Deci aici vorbim despre un bagaj pe care l-ai strâns în decembrie și până în momentul de față, care va încerca să se elibereze într-un fel sau altul și va intra în casa ta 1 în opoziție cu Pluto din casa ta a 7-a, casa relațiilor, nu doar relații de cuplu, atenție, relațiile cu cei apropiați ție, da? Tensiunea pe care a acumulat-o Marte și toată acea energie ucigătoare, când va intra și se va forma acea configurație exactă în jur de 26-27 aprilie, vorbim despre punctul de fierbere a acelei oale sub presiune despre care vorbeam în introducere, care a acumulat foarte multe lucruri din trecut. Atenție, lucruri din trecut nu contează. Trecutul, nu vorbim doar despre trecutul de acum o săptămână, vorbim de trecutul trecut. Poate un bagaj inconștient. Dacă tu ești ascendent Leu, atenție mare, casa 12, racul pe casa 12 este ca și cum te-ai născut cu o memorie a familiei. Ce înseamnă o memorie a familiei? Înseamnă că membrii familiei tale din care tu provii, părinții, bunicii, frații, nu știu, toți strămoșii tăi sunt toți acolo. Energiile tuturor, da? Este energia inconștientului colectiv emoțional, racul emoțional. Aduci un bagaj din naștere care are legătură cu toată partea, hai să zicem, din moș strămoși. Ca și cum îi conții pe toți. Acum, Marte a strâns, poate ai făcut o introspecție, nu știu, ți-ai făcut o, cum se numește, investigație de genul vreau să știu de unde vin, din ce neam vin, din ce, da?
nu știu să zic acum exact în românește, însă poate ai făcut acest aspect și poate în tine s-a strâns ceva, că s-a strâns de bine, că s-a strâns de rău, voi știți după cum am povestit în introducere. Acum, toată această tensiune și această oală sub presiune poate ajunge să te facă, într-un fel sau altul, într-un mod foarte arogant, leul pe casa 1 cu Marte aici, presiunea este atât de mare și nevoia de afirmare, de eu sunt, da, casa 1, berbecul înseamnă uh, eu sunt important, eu vă arăt, eu vă fac, vedeți voi și așa mai departe. Deci aici avem o mare, mare tensiune care poate să ajungă, poți să ajungi tu să-ți impui într-un mod foarte violent părerea uh, și punctul de vedere, pentru că dacă n-ai făcut acest proces de vindecare, nu ți-ai schimbat concepțiile și dogmele, vii cu aceste frustrări și totul se sparge în capul celuilalt care poate chiar e nevinovat. O, o anume situație pe care tu, sincer, ai nevoie să o controlezi. Pluto în casa 7 este nevoia de control în relația mea, nevoia de control cu partenerul de viață, nevoia de control cu colegul de muncă, cu asociatul meu, cu habar n-am, eu sunt puterea. Aici e ca și cum eu sunt cel care comandă. Pluto, în schimb, în casa 7 nu va permite așa ceva. Pentru că e un alt proces care îl vei simți. De-abia a intrat acum Pluto în zona relațiilor la voi. Însă aici cere transformare în ceea ce privește comportamentul pe care controlator, gelozie, tot felul de minuni de genul ăsta vor trebui cumva eliberate. Vărsătorul înseamnă egalitate. Egalitate, casa 7 înseamnă egalitate, reciprocitate. Când tu te vei lăsa controlat, când tu te vei lăsa manipulat, când tu te vei lăsa, hai să zicem așa, îți vei pierde puterea în te vei pierde pe tine în celălalt, atunci e ca și cum nu face ce nu-ți place, altuia nu face, ceva de genul, da? Deci Pluto pe casa relațiilor nu va permite așa ceva. Pluto cere eliberare, cere o nouă manieră de a ne relaționa cu celălalt, inovatoare, în care să conștientizăm că celălalt trebuie acceptat ca fiind o persoană unică. Tu ești unic, el este unic. Nu poți să faci altfel. Așadar, mare grijă pentru cei care sunteți așa ca o oală sub presiune și vă lipsește doar mitraliera ca să mergeți să îi omorâți pe ceilalți, metaforic vorbind, mare grijă, da, aici cea mai mare, hai să spunem așa, cel mai mare ajutor este din partea lui Uranus, care din casa a 10-a, aici, face un aspect fluid, atât cu Marte, cât și cu planetele din pești. Însă, Uranus vrea să-ți arate că tu, de fapt, ai o manie, ai o altă manie în care vrei să îți menții imaginea intactă, ca și cum, doamne, eu sunt ăla care arunc piatră, dar ascund mâna, știi? Nu, Uranus nu-ți va permite, îți va arăta că ai această manie, să-ți menții imaginea intactă. Ok, eu nu zic că tu ești vinovat de ceea ce s-a întâmplat. Poate că ești total inocent, pentru că bebelușul, da, aici a fost inocent. Nu vorbim despre acum ești inocent, acum ia-te ca fiind inocent, ca fiind ok, m-a doborât ce m-a doborât în trecut, însă acum vreau să fiu altfel, vreau să mă transform cu adevărat. Nu zice nimeni că nu ai trecut prin noaptea neagră a sufletului sau ani negri ai sufletului, însă trebuie încheiat odată pentru totdeauna toată povestea
toate traumele ca să poți să renaști. Nu poți să renaști dacă nu închei socotelile cu trecutul, cu tot trecutul. Și ăla strămoșesc sau pe plan de memorie colectivă și ăla personal cu umbrele tale și ăla în relație, pentru că nu poți să controlezi, nu îți poți controla nici partenerul de viață, oricât ai fi tu de posesiv, nu poți să-l ții în lanțuri în casă, nu poți să ai tu dreptate mereu, Marte în leu vrea să aibă dreptate tot timpul, nu. Deci aici e vorba despre Uranus îți va arăta imaginea, Saturn îți va arăta cu adevărat că trebuie să-ți asumi anumite lucruri și tu. Și Uranus, ajutorul din partea lui Uranus este că te va ajuta să te temperezi, să îți schimbi comportamentul pentru a nu-ți distruge relațiile. Îți va arăta că îți distruge relațiile, pur și simplu. Cu cei dragi, da? Doar pentru că ai adunat prea multe, doar pentru că ești furios. Iar furia este un sentiment care ne ajută într-adevăr să vedem, la nivel profund, furia ne ajută să vedem ceva ce noi nu am făcut bine. Nu e despre exterior, e despre noi înșine, da? Furia nu este un sentiment pe care să-l lăsăm să ne distrugă, dar, sau să ne copleșească, dar nici nu este un sentiment pe care trebuie să-l folosim cu ceilalți doar pentru că noi simțim aici. Lupt până în pânzele albe să vă arăt că eu am dreptate, să dezvălui, ca să pot, într-un fel sau altul, să-mi recuperez puterea. Aici este un soi de luptă de putere între tine și cineva apropiat ție, poate fi vorba despre cineva din familie, atenție, pentru că la voi se activează toată axa fixă, da? Putem să vorbim despre cineva din familia voastră, fie acea persoană, un părinte, un soț sau, mă rog, un partener de viață, fie un copil, fie un frate, o soră, un văr, nu contează. Deci aici vorba despre fixismul este foarte mare dacă o ținem și o ținem langa cu această durere și proces profund pe care l-am evitat. Am dat bir cu fugiți aici, da? Ne-am evadat în altceva în loc să ne ocupăm cu adevărat. Cei care ați făcut un proces aici, e vorba despre o mare renaștere, aici e vorba despre un leu care începe în forță, cu toate pânzele sus, cum ar veni, o nouă viață. Da. Poate că vor fi tensiuni aici între tine și un anume asociat, poate un șef, poate un fel de un soi de figură de autoritate, poate fi, însă dacă tu știi, dacă tu ai făcut acest proces, tu știi cum să reacționezi. Aici nu e vorba despre cel mai tare din parcare, nu e vorba de a demonstra cine are mai multă putere decât celălalt, aici e vorba despre, ok, mă temperez, suntem într-o zonă periculoasă, nu putem să stăm să ne luptăm în egouri și așa mai departe, da? Cei care sunt conștienți și care au făcut o muncă interioară nu vor trece prin tensiuni. Cam asta este ideea. Ok.